Andrea, sempre finge sta. Però guardați cumva că va fi cu jos. Uite așa, a fost foarte mici. Să vezi focul lui mare. Ce să spun dacă ne iubit. Așa și ultima. Lasă-mă un pic. Îmi descrie părul. Ok. Nu vă întrebați ce se aude niște ghinești. Uite animă. Cam așa ieșit. Și mă voi da cuntă de ora asta și înglește de asta. Adică a venit așa. Adică l-am luat așa pe